Părinte Rafael, care este atitudinea ortodoxă în fața suferinței celor dragi ai noștri atunci când ia chiar forma unor boli incurabile? Suntem datori să facem totul pentru a-i ține în viață, mergând poate chiar până la transplantul unor organe vitale, cum este inima? Este foarte greu să răspunzi la o întrebare ca asta, fiindcă depinde foarte, foarte mult și de credința ta și de credința celui iubit. Eu n-am îndrăznit niciodată să spun lasă-L pe Dumnezeu să te vindece sau așa ceva, sau nu fă asta, transplant sau operație sau asta. Și nu sunt sigur în ce măsură, adică ce este bun și drept și unde ne depășim măsura în linia asta științifică și în lupta împotriva morții. Însă, aș vrea să întorc gândirea către esențial. Esențialul este, prin credință, înțelegerea vieții veșnice. Și dacă orientarea către viața veșnică trăiește în om de acum mai puternic decât altă chemare biologică, fiziologică, chemare către viața asta, pe care tot o să pierdem cândva. Deci dacă acea căutare către viața veșnică biruiește în om, curios, dar două lucruri se pot întâmpla. Cel mai de așteptat este o moarte, vă spun cu adevărat, sfântă. Am avut sub epitrahilul meu două fete nemăritate, una 33 de ani și alta 27 de ani, cu cancer terminal. În câteva luni au murit amândouă, au murit ca niște sfinte. Și una zâmbea în coșciuc. Am cunoscut și pe alții în mănăstire. Un om cu, scleroză în plăci, care a venit să ceară rugăciunea Părintele Sofronie și s-a rugat intens, cum făcea Părintele Sofronie. Și la sfârșit, simțind că rugăciunea lui nu biruia moartea care lucra în omul ăsta, nu mai țin minte cum îi zice, cred că este în una din cuvântări duhovnicești. Zice Părintele Sofronie, iartă-mă, eu n-am rugăciunea asta care să poată să te vindece sau așa ceva, nu-l citez exact. Omul ăla, Constantin îl chema, Domnul să-l odihnească și poate prin rugăciunile lui să ne miluiască. Zice, Părinte Sofronie, ce ziceți? Mai mult decât o vindecare s-a operat. Am simțit puterea lui Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu prin rugăciunea asta și mă simt vindecat. Într-un sens esențial. Am cunoscut mai multe povești dintre astea, când zic cunoscut, ori personal oamenii și povestea vieții lor, ori citit articole și alte ale unora care au murit de cancer și de alte boli și care au vrut să lase în dărătul lor o mărturie de felul ăsta. Și zic, dacă omul are credința asta, nu vreau să-i opresc. Dar eu nu pot să, nu simt că am dreptul să încerc să-i insuflu. Dar paradoxal, uneori, când în om trăiește căutarea vieții veșnice până la a disprețui, într-un anume sens disprețui, în sens duhovnicesc, nu cu dispreț totuși, dar a nu se mai lăsa peste măsură impresionat de viața asta și de făgăduințele ei. Și își trăiește acum moartea cu seninătate și poate și cu umor, cum am văzut câteva cazuri. Poftim că se vindecă, de nu-și revin nici doctorii. Așa că două lucruri se pot întâmpla. Cel mai paradoxal că tocmai de aia se vindecă. Cel mai puțin paradoxal, dar minunat, niște morți sfinte să ne dea Dumnezeu și nouă o moarte ca unora dintre aceștia. Așa că
Iarăși nu vă dau o rețetă, dar nădăjduiesc să aveți niște puncte de reper. We invite you to join our community by subscribing to our YouTube channel. Thank you for being a part of our journey.